Dar uite că pot să învăța multe în viață. Decât să zic ceva către nevastă, mai bine... Oameni buni, o să merge o doamnă foarte frumos odată la un medic și tot era învinețită pe față. Ce aspăți, zice, doamnă? Ce bărbatul e tare agresiv, mă bate și așa, zice, dar de unde ești dumneavoastră? Uite așa. Zice, îți recomand să te duci acasă și când vine bărbatul acasă, ia apă în gură și fă gargară. Peste o lună de zile vine, zice, domnul doctor, trebuie să mai plătesc ceva. Ne-ai dat un sfat grozav, dar spune-mi de ce ai zis să fac gargară? Când vine soțul acasă. Când vine soțul acasă și mai și obosit, supărat sau când v-a și băut, când faci gargar, n-ai timp să-l cerți și atunci el nu mai te poate bate. Încă o dată, felicitări pentru domnul primar, domnul președinte al Consiliului Județean, pentru domnul director, domnul Porumbel. Și dumneavoastră să trăiți cu sănătate la bărbați și iertare de păcate.